facerea lumii a fost în această lună. Și cu luna septembrie începe astfel un nou an. Această sărbătoare închinată Maicii Domnului, nașterea Maicii Domnului, sau cum este numită în popor Sfânta Marie Mică, este fixată la această dată de 8 septembrie și nu este o dată întâmplătoare, ci Sfânta Tradiție. Părinții au ales ca ziua de 8 să fie închinată Maicii Domnului, nașterii ei, pentru că data exactă nu se cunoaște, nu cunoaștem prea multe date despre nașterea Maicii Domnului, dar știm din Apocalipsă că cifra 8 este cifra veșniciei. Și vom vedea că și pe 8 noiembrie îi vom prăzui pe Sfinții Arhanghel Mihail și Gabriel, tot în această cifră a veșniciei. Pentru că dacă ea este întoarsă, vom vedea cifra care simbolizează infinitul, adică pe Dumnezeu cel necuprins, nici măcar cu mintea. Dumnezeu care este bun, milostiv, atotștiutor, El a ales ca întruparea sa, venirea sa în lume, să fie făcută dintr-o Fecioară Preacurată. A ales ca El să vină în istorie, să vină în lume, să se coboare prin această scară, așa cum este numită Maica Domnului, Preacurata Fecioară Maria, scară care îl coboară pe Dumnezeu pe pământ, dar în același timp îl urcă și pe om la Dumnezeu. Dumnezeu se face om pentru ca omul să se îndumnezeiască. Și nu putea să vină oarecum în lume. El s-a făcut asemenea nouă, a luat chip de rob, așa cum spune Sfânta Scriptură, s-a făcut asemenea nouă, dar în afară de păcatele pe care noi le-am primit. Pentru că zămislirea sa, nașterea sa, s-a făcut mai presus de fire și trebuia să fie o persoană aleasă, un chivot ales, așa cum mai este numită Maica lui Dumnezeu, în care să se nască struburele, adică cel care avea să fie vița, iar noi lădițele. Preacurata Fecioară Maria s-a născut din rugăciune și din lacrimile părinților ei. Ioachim și Ana, cei drepți, din seminție aleasă, care ajunși la bătrânețe, se rugau încă fierbinte ca Bunul Dumnezeu să îi binecuvinteze cu nașterea de prunci. Erau mâhniți că jertfa lor, darul lor, nu era primit la altar, se considerau marginalizați și își doreau foarte mult să aibă un copil. Mâine îi vom prăzui pe acești drepți pe care îi pomenim la fiecare sfârșit de slujbă, drepții părinți Ioachim și Ana. Din familia aleasă, cum spuneam, din familia leviților, a lui Levi, din familie preoțească, s-au retras fiecare în rugăciune și Bunul Dumnezeu le-a ascultat. Le-a ascultat ruga lor și l-a luat acest blestem, această pedeapsă pe care ei credeau că o au, și a eliberat prin zămislirea unei Fecioare Preacurate. Sfântul Arhanghel Gabriel s-a arătat fiecăruia dintre ei.
dreptul lui Ioachim, care era retras undeva pe Valea Iordanului. Tradiția spune că era la Cozeva, acolo unde Sfântul Ilie a fost în rugăciune și unde îl avem pe Sfântul nostru român Ioan Iacov, cel numit și Cozevitul sau Românul. Acolo fiind retras, Sfântul Arhanghel Gabriel i s-a arătat și i-a dat această veste cea bună, spunându-i că Dumnezeu i-a binecuvântat. Și la fel i s-a arătat și dreptei Ana și atunci cei doi au făcut o promisiune în fața lui Dumnezeu. Că ceea ce se va naște din ei va fi închinat Bunului Dumnezeu, pentru că este un dar de la Dumnezeu. Și într-adevăr așa a fost. La vârsta de 3 anișori, știm cu toții, Preacurata Fecioară a fost dusă la templu și a fost lăsată acolo. Și această sărbătoare o prăznuim pe data de 21 noiembrie, când știm că Preacurata Fecioară a urcat singură acele trepte înalte de la templu și s-a dus în Sfânta Sfintelor, purtată de Fecioare și cu făclii în mână, purtată cu cinste, a rămas în templu, în rugăciune, a fi rosită sau închinată Bunului Dumnezeu. Pentru că ea avea o misiune de îndeplinit și toate acestea s-au legat așa de bine încât prorociile au fost împlinite. Când spunea Isaia în capitolul 7, versetul al 14-lea, iată, Fecioara va lua în pântece și va naște fiu și numele lui va fi Emanuel. Și dreptul Simeon, aduceți aminte, când el tălmăcea Scriptura, o traducea în limba greacă, el tăia cuvântul Fecioară și scria femeia va lua în pântece. Nu are cum o fecioară să ia în pântece și să nască fiu. Și din momentul acela el a rămas mut, până când nu l-a ținut în brațe pe Mântuitorul lumii, pe Fiul lui Dumnezeu cel născut din Fecioară. Fecioară a născut și Fecioară a rămas și după naștere, de aceea Maica Domnului este numită Preacurata Fecioară, de Dumnezeu Născătoare. Este numită Născătoare de Dumnezeu pentru că ea l-a adus în lume, l-a zămislit pe Fiul lui Dumnezeu, cel născut din veșnic Tatăl, iar la plinirea vremii, așa cum spunea prorocul, s-a născut din Fecioară și astfel noi îi aducem o cinste deosebită celei care l-a purtat în pântece. Preacurata Fecioară Maria este Maica cea bună a Mântuitorului Iisus Hristos, dar și Maica noastră a tuturor. Ea ne-a fost încredințată, lăsată, ca și mama noastră, când Mântuitorul era pe cruce, răstignit fiind, a lăsat-o în grija ucenicului său Ioan, cel mai tânăr dintre apostoli, evanghelistul sau teologul, cum mai este el numit, pentru că Evanghelia sa este plină de teologie și ne arată pe Hristos, pe Dumnezeu, cum vine ca și cuvântul în lume care se întrupează. La început era cuvântul și cuvântul era Dumnezeu și de la Dumnezeu era cuvântul. Deci a fost lăsată Sfântul Evanghelist Ioan, Fiule, iată mama ta. Și Preacurata Fecioară a fost
i-a fost lăsată în grijă Preacurate Fecioare atât Sfântul Evanghelist Ioan, cât și întreaga umanitate. Noi am devenit fiii ei prin har și am devenit fiii lui Dumnezeu prin jertfa cea răscumpărătoare a Mântuitorului Iisus Hristos. De aceea, bucuria noastră de astăzi este cu atât mai mare, încât o vedem pe Maica lui Dumnezeu, cea care stă la tronul Preasfintei Trăimi, de-a dreapta Fiului Său și duce rugăciunile noastre către acesta. Pentru că știm că mult poate Maica și toate mamele care sunt în rugăciune, mult pot să îmblăzească inima Fiului și inima lui Dumnezeu. Când Sfânta Monica, mama fericitului Augustin, s-a dus la Sfântul Ambrozie și cu lacrimi fierbinți se ruga să aibă grijă de fiul său, acesta îi spune: nu poate să piară fiul atâtor lacrimi. Adică pentru rugăciunile mamei lui, a Sfântul Ambrozie a avut grijă de fericitul Augustin să nu o ia pe căi greșite și astfel, prin viața sa îmbunătățită, ne-a lăsat atâtea opere frumoase și una dintre ele, confesiunile sale, prima dintre confesiuni ne spune așa: ne-ai făcut pentru Tine, Doamne, și neliniștit este sufletul meu până când nu se va întoarce la Tine. El și-a dat seama că scopul vieții noastre pe pământ este unirea cu Dumnezeu. Și aceasta este viața veșnică, să Te cunoască pe Tine, bunul Dumnezeu. Și aceasta este cea mai mare poruncă, să-L iubim pe Domnul Dumnezeu din toată inima noastră și din tot cugetul nostru și din toată ființa noastră, dar și pe aproapele nostru. Pentru că duminica ce tocmai a trecut ne-a dat o frumoasă pildă despre iertare. Și cu siguranță, dacă Mântuitorul i-a iertat pe cei care l-au răstignit și Maica Domnului i-a iertat, deși sabia a trecut prin inima ei și durere mare a avut în suflet când și-a văzut fiul răstignit, ea, împreună cu femeile cele purtătoare de mir, au mers și au văzut cu adevărat mormântul gol, au primit vestea de la înger, au primit vestea de la Mântuitorul Iisus Hristos: bucurați-vă! Și vestea de la înger: nu vă temeți! Așadar, Maica Domnului, cea care este numită scară către cer, Chivo cel ales, este numită în multe feluri. Aseară am citit rugăciunea de la Acatistul Bunei Vestiri și vă îndemn pe toți să faceți acest lucru și să vedeți câte numiri, câte epitete îi sunt adresate Maicii lui Dumnezeu și cât de frumos este ea descrisă, ca noi să înțelegem cum dintr-o femeie a venit Dumnezeu și s-a întrupat. Dar nu este o femeie oarecare. Este vasul cel ales care a acceptat propunerea pe care Dumnezeu i-o face, aceea de a naște pe Fiul Său. Fie mie după cuvântul Tău. I-a acceptat. Și astfel Dumnezeu, vedem că nu lucrează în lume fără acceptul nostru. Vedem că nu ne îngrădește libertatea sub niciun fel. Ci a venit, i-a spus Arhanghelul că va fi binecuvântată între femei. Și tot la fel este
și în Evanghelia de astăzi, când o femeie din popor ridică glasul și spune: fericit este pântecele care te-a purtat și fericit este pieptul la care ai subt, îi spune Mântuitorului. Și într-adevăr, pentru că este Maica lui Dumnezeu și prima minune Mântuitorul a făcut-o în prezența ei și la rugămințile sale, când a spus: faceți tot ce vă va spune El. Deci noi avem această datorie de a asculta de cuvântul Mântuitorului, Logosul cel întrupat, de cuvântul Evangheliei sale, adică să facem tot ce ne va spune El și așa cum ne rugăm să vie Împărăția lui Dumnezeu pe pământ și să se facă voia Lui în viața noastră, tot astfel și Maica ne îndeamnă, Maica Domnului, să facem ce ne va spune El, ca Mântuitorul să facă minunile în viața noastră, bineînțeles, cu mijlocirea și prin dragostea Maicii sale, pe care o avem rugătoare, mijlocitoare și mult folositoare. Îngerii și arhanghelii îi dau cinstea cuvenită, este mai mărită și mai slăvită decât toate puteri îngerești, decât îngeri, arhangheli, stăpâniți, domniți, puternice, pătorii. Toți îngerii îi aduc cântare și plecăciune, cu atât mai mult noi oamenii să facem acest lucru aici pe pământ, să o chemăm în rugăciune, să vină Maica Domnului, să ne vină în ajutor gravnic și să ne ajute cu milostivirea sa, cu dragostea sa de mamă și cu multa sa putere în rugăciune și trecerea pe care o are în fața Fiului ei. Spune la mulți ani tuturor celor care purtați cu cinste și cu demnitate numele Preacurate Fecioare Maria și toate derivatele din aceste nume. Spune la mulți ani și colegul nostru într-o slujire, Părintele Marian, care din binecuvântate Crăciune astăzi nu este aici, este la Giurgeni, acolo unde este icoana făcătoare a Maicii Domnului, slujește și, bineînțeles, așa cum noi îl purtăm în suflet și în rugăciune, și El ne poartă acolo unde este Maica Domnului, unde este icoana făcătoare de minuni, și pe această care îi spunem, chiar dacă nu este în mijlocul nostru, la mulți ani și tuturor dumneavoastră, celor care purtați numele Preacurate Fecioare Maria, Mariana, Maricica, toate derivatele din acest nume, și să vă bucurați de faptul că părinții v-au dat acest nume ca toată viața voastră să o închinați și să vă gândiți la Maica lui Dumnezeu, la acest nume frumos al Preacuratei Fecioare Maria, care pe toți ne iubește și ne ocrotește cu rugăciunile sale spre a noastră mântuire în vecii vecilor. Amin. Ajută-le totdeauna spre împlinirea dragostei cele către Tine și către aproapele și spre toate fapte cele bune și vrednicește și de cereștile Tale bunătăți. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta, rugăm-ne Ție, ugozdinește, miluiește! Pentru ca să primească cu milostivire în Sfântul cel mai presus de ceruri și duhovnicesc, cu săgefelii, mulțumirea și rugăciunea noastră de acum, a nevrednicilor să-i rog și cu îndurare să ne miluiască pe noi, Domnului, să ne rugăm.
Cădem înaintea ta și ca un Dumnezeu ți aducem doxologie și cu credință strigăm, izbăvește din toate nevoile pe robii tăi și ca un milosit totdeauna împlinește dorințele noastre ai tuturor, cu din adins ne rugăm ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Iubitor de oameni, Dumnezeu ești și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Pentru binefacere ce au fost asupra robilor tăi, Carlu, Mihaela, Vasile, Gabriel, Marus, Diana, Milodora, Vasile, Elena, Dragoș, Constantin, Vasile, Vladimir, Mădălina, Denisa, și ca pe Domnul Stăpânul și Binefăcătorul te slăvim, îți cântăm și te lăudăm și iarăși, căzând înainte ta mulțumim, rugând cu milință nespusă și nemăsurată ta milostivire, ca precum ai binevoit a primit până acum rugăciunea robilor tăi și cu milostivire evredicii tale se împlinicește așa și de acum, învrednicește astfel în dreapta credință în dragoste cea către tine și cea către aproapele și toate faptele cele bune și a dobândi ale tale binefaceri împreună cu toți credincioșii tăi, mântuiește de toată rea întâmplare, dându-ne pace și liniște și ne învrednicește pe toți totdeauna mulțumirea aduce cele prea bune a grăi și a cântații.